pornești motorul? Mare rău! Lasă-l de aici. Dar nu face nimic politicul ăsta mic. Acum că deja gata, nu mai am milion. N-avem nici șanse, băgam praf și pe tot. Ia mai departe. Hai că să... Da? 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 Ia uite, ce l-am luat pe porc. Bravo, bă, băiatule, bă, bravo. Asta, da. Acum îți plecăm acasă să mor dacă te vin. Și-a făcut treaba. Și camera? Hai mă, ce faci? Eugene, ne băgăm în sarcii, ești mare protagonist. Vreau să fac și o poză cu el așa. Oh, frate cu ăla. E frasul, bă. Frasul mai mic. Are vreo 6. L-ai băgat el în capul lui. Hai, am. Nu. Asta e, acolo. Acum, dă-mi camera, ridică-l, apucă asta, nu o trage, așa. Perfect, brațul e aici. L-a prins la nici 10 minute. La 10 minute, băi, nu jura că stricăm filmarea, da? Deci te rog frumos, cât are? Bă, 5 kg, am. Salvăm, stai. Nu, vezi? Mai mări
Pictura ai înțeles cum o ridici. Așa. Ce-i ruptă? Ai găsit-o ca ori? Da, ești frate. Ziceam mult nu. Deci, ia-l ridică un pic să vede. Să opresc filmarea. Merge acum. Acum, da. Acum, și nu se vede în gură. Și un mai foarte finuț și foarte bine agățat. Ia, să te mai văd o dată și pe el întoarce altă parte. Întoarce, hai, perfect. Perfect, am oprit filmarea. Eugene, salută. Da, acum ținează. Hai. Ce? E perfectă. Ia, perfect. Oho! Ia. Dă-mă puțin. Da, mă descurc. Mai mică aia. Dar avem ceva. Ai filmat? Hai să vedem.